Bine v-am regăsit la un nou clip pe canalul meu de YouTube. Și da, știu că a trecut ceva timp de când am mai postat, adică nu a fost chiar săptămânal, dar știți ceva, contează că eu încă postez. Și vreau să vă mulțumesc pentru susținerea de data trecută și pentru susținerea, vă rog, în general, înțelegeți voi ce vreau să vă spun. Și înainte să trecem direct la clip, vreau să vă prezint felul în care eu m-am tuns. Acum am venit de la salon. Sunt foarte mulțumită, îmi place foarte mult, trebuia să vă zic și pe asta, în caz că nu ați observat. După cum bine vedeți și în titlu, astăzi o să discutăm despre sfaturi cum să treci peste o despărțire. Dar nu mințiți, pentru că fac pariu că fiecare dintre voi a trecut vreodată prin treaba asta. Mamă, ce soare e afară! Fac pariu că fiecare dintre voi a trecut măcar o dată prin treaba asta și cred că dacă n-ați trecut, oricum o să trecem cu toții, că de ce să faci? E o parte firească a vieții. Probabil că, despărțirea evenimentul ăsta nașpa, care în aparență e nașpa, dar de fapt nu e nașpa, o să vă explic eu mai încolo care e pârla. Fenomenul ăsta, este cumva, face parte din viață, este inevitabil și tocmai de asta trebuie să-l tratați ca pe, nu știu, etapă, o cărămidă, maturizarea voastră, înțelegeți ce vreau să zic. Deci hai să trecem la sfaturi. Și înainte să trecem la astea, vreau doar să fac o paranteză. Probabil că diferă în funcție de persoană, dacă merge, dacă ajută sau nu, dar eu cred că se aplică la majoritatea lumii, adică cam astea ar fi universale, să zic așa. Uite, cel puțin pe mine m-a ajutat când am trecut prin asemenea nenorociri. Primul sfat este să nu dea ăla cu coarne, înțelegeți ce vreau să zic, să vă băgați în altă relație imediat după ce v-ați despărțit de cutărescu sau de cutăreasca. De ce? Pentru că voi, după ce vă despărțiți de o persoană, o să căutați altă relație, probabil zic, nu știu, că așa am făcut și eu la un moment dat treaba asta, m-am băgat într-o altă relație imediat după ce m-am despărțit și cum să spun, nu iese nimic câștigat din treaba asta, o să te simți și mai nașpa, pentru că tu o să-l cauți sau o să o cauți pe cutăreasca sau pe cutărescu în persoana aia cu care ești acum. O să stai cu ea și să te gândești, mă, dar ăsta nu e ca Gigel, nu spune, nu știu, nu spune dovlecel cum o spunea Gigel. Nu știu, zic, să nu cumva să faceți treaba asta, pentru că voi, după ce vă despărțiți, și uite, acum o să ducem la sfatul numărul 2, pentru că astea două sfaturi se leagă. Sfatul numărul 2 este să vă luați timp să vă vindecați, pentru că voi nu sunteți mașini, voi nu mergeți pe principiu, uite, acum să termin relația acum și o să trec peste și o să mă bag la altul sau la alta. Nu! Voi trebuie să vă luați timp să treceți peste această suferință, să spun, pentru că dacă ai investit sentimente în cineva și timp, știi, cam normal să suferi după ce se termină treaba asta, zic. Deci, orică durează o lună, un an, nu știu, mai multe luni, mai mulți ani, mai câteva săptămâni, câteva zile, poate, voi trebuie să vă canalizați pe voi după ce se termină relația, trebuie să vă vindecați, trebuie să vă luați timp să gândiți la rece. Înțelegeți? Bun, înțelegeți voi că sunteți oameni de știri. Deci ne-am lămurit și cu relațiile astea, pansament, pentru că așa se numesc, știi, când tu încerci să te bagi pe altul sau pe alta după ce te-ai despărțit de la, ca să treci peste tipul ăla cu care ai fost sau tipa aia cu care ai fost. Nu aduce niciun beneficiu, o să-i provoci suferință și lui, o să-ți provoci suferință și ție, pentru că o să realizezi în cele din urmă că nu e la fel, nu e aceeași persoană și o să ți se facă, nu știu, dor și mai rău de persoana aia. Sfatul numărul 3. Ia-ți un hobby, fă ceva! Ceva în sensul în care trebuie să te țină legat, cum să spun, să te implici într-o activitate pentru ca tu să distragi creierul de la această suferință, gândurile tale să nu se mai canalizeze spre Georgica sau spre Geta, nu știu. Tu când ai activitate fizică, nu știu, să zicem, uite, apucă-te de sport, că și eu m-am apucat de sport și să vezi după aia, domne, ce frumos o să fie. Bine, dar nu m-am apucat de sport pentru că trec printr-o despărțire, pur și simplu, e bine să faceți sport, copii. Așa, trecând peste, să zicem atunci când faceți sport, voi vă țineți mintea ocupată și ținându-vă mintea ocupată pentru că voi faceți ceva fizic,
nu o să vă mai gândiți în direcția aia, deci nu o să vă mai facă rău gândurile alea, știți? Nu-i practic, cum să spună, când trecem printr-o situație urâtă, să-i spunem așa, doar gândurile noastre ne dictează cum să ne simțim. Numai noi, prin gândurile noastre, ne facem rău. Înțelegeți ce vreau să vă zic? De parcă mi-ați răspunde, prin gândurile noastre ne dictăm cum ne simțim, știți? Dacă sunteți genul ăla de oameni overthinking, adică care faceți overthinking, vă gândiți foarte mult la orice, analizați firul, îl despicați în 10, vă mai gândiți și la, nu știu, Gigică de acum 10 ani și la ce e mai rău și o să vă facă și mai rău. Cel mai bine ar fi să vă găsiți ceva care să vă placă, o activitate care să vă facă plăcere și să vă canalizați energia spre chestia aia, ca să nu mai aveți energie ulterior să vă gândiți la, nu știu, la Costel. Știți ce nume le pun oamenilor ăstora? Eu fac pariu că voi n-aveți foști sau foste Gigica sau Costela sau Costela. Anyway, trecem la următorul sfat, nici măcar nu știu ce sfat e ăsta, mă. Eu să le zic așa vrac și voi va trebui să extrageți de acolo nu știu, ce vi se potrivește, ok? Bun. Următorul sfat este: plângi. Descarcă-te, de fapt, că practic prin plâns te descarci, face parte din procesul ăsta. Am întâlnit tot felul de oameni, printre care și eu, uite, m-am întâlnit și pe mine în viața asta, vezi? Am întâlnit tot felul de oameni care atunci când treceau printr-o despărțire sau prin ceva, nu știu, rău, nu neapărat o despărțire, își inhibau foarte multe emoțiile, știi, poate de frica altora, ce vor spune ceilalți. Dar ia mai de dracu, mă, de-i naiba. Practic, aveau un sentiment din ăsta de rușine dacă cumva ei plângeau sau expuneau faptul că ei suferă. Și da, pe o parte înțeleg, pentru că nu poți să ai, cum să spun, aceeași deschidere față de oricine. Adică nu poți să arăți felul în care tu de fapt te simți cu oricine. Dar cel mai bine este atunci când te simți comod și cu tine însăți și cu ceilalți din jur să te descarci. Să nu ții în tine treaba asta, să nu știu, de exemplu, dacă tu simți să plângi, păi plângi, nu știu, nu sta acolo la modul mai oleacă și explodezi. Următorul sfat, să nu vă apucați de băutură și nici de droguri și nici de alte vicii. Vreau să spun, sfatul ăsta se intitulează: nu îți neca suferința în vicii. Nu. Pentru că practic, nu știu, hai să spunem, uite, alcoolul și drogurile probabil pe moment o să te facă să te simți mai bine, nu știu, n-am încercat. Bine, mă rog, înțelegeți. Poate pe moment o să vă dea o senzație falsă de bine, dar pe termen lung o să vă, nu știu, o să vă tragă în jos și mai mult, adică nu o să vă ajute, nu este un ajutor real și tocmai de asta voi nu trebuie să vă apucați de așa ceva, adică dacă treceți printr-o pasă urâtă, știi? Orică despărțire, orică e altceva. Uite, vezi, mă, sunt universale sfaturile astea, deci se aplică pe mai multe chestii. În locul chestii astea, ați putea să, nu știu, să vă răsfățați cu altceva, să spun. V-ați putea răsfăța, nu știu, uite, să mâncați ciocolată, I don't know, adică bine, să nu faceți abuz de așa ceva, pentru că, înțelegeți ce vreau să zic, nu vă face bine nimic în exces. Dar uite, puteți să vă răsfățați, să investiți timp în voi, să vă faceți un tatuaj, să vă tundeți, să vă vopsiți, cum fac unele fete după despărțire, gen și eu am făcut treaba asta. Să vă răsfățați, domnule, uite, asta e următorul sfat, să faceți ceva frumos pentru voi ca să vă fie practic mai ușor să treceți peste, să, nu știu, să o excursie, o vacanță, ceva care vă face plăcere în orice caz. Voi dacă o să vă înconjurați, o să vedeți, dacă vă înconjurați cu oameni dragi și o să faceți activități care vă aduc oarecare plăcere, oarecare satisfacție, o să vă fie mult mai ușor să treceți peste orice fel de durere de genul ăsta. Atâtea sfaturi am avut eu să vă dau, dacă nu mă înșel, nu știu, bă, nene, o să văd, știți ceva, o să văd când o să editez chestia asta și când o să-mi aduc aminte pe parcurs, o să mă oftic și, mă rog, nu mai contează. În încheiere, cam astea au fost sfaturile și vreau doar să vă spun că, să nu vă ancorați în, cum să spun, în preconcepții de genul sau
nu e nimeni ca Gigel sau nu e nimeni ca Costela, pentru că nu e adevărat. Suntem atâția oameni pe planeta asta, Doamne, bine că suntem atâția oameni și atâta diversitate există, pentru că ar fi chiar nașpa să fim toți la fel. Și bă, să nu vă gândiți că dacă s-a despărțit ăla sau aia de mine sau mă rog, nu mai contează ce s-a întâmplat. Dacă a plecat ăla, nu o să mai găsiți pe nimeni ca el. Dar nu o să mai găsiți pe nimeni ca el pentru că nu suntem diferiți, dar o să găsești mai bun, nu o să găsești prost. Sau ca el, că asta e și ideea, dacă v-ați despărțit, nu trebuie să mai găsești ca el, înțelegi ce vreau să zic? Gândiți că, bă, după ce v-ați despărțit, nu o să mai fie nimeni, nu o să mai apară nimeni care să vă iubească, știți? Pentru că dacă s-a întâmplat despărțirea aia, credeți-mă că nu, acolo a fost ceva, adică n-a mers ceva și normal că voi trebuie să vă fixați un cel în minte, să nu vă mai ancorați în relații de genul, adică să nu mai fie la fel, ca să nu mai pățiți la fel, să nu mai ajungeți să suferiți, să vă despărțiți, să, mă rog. Atât a fost clipul pe ziua de astăzi, v-am arătat și cum m-am tuns, v-am zis și de ceva frumos. Vă mulțumesc din suflet de vizionare și de susținere și alte chestii. Apropo, mi-am adus aminte. Abia aștept să-i văd pe aia 2-3 inși care știu doar să zică o singură propoziție în comentarii că nu le plac videoclipurile mele. Dar așa setați, știi? Abia aștept să-i văd pe aia, deci vă pup. Și pe voi vă pup, mă. Pentru că știi, până la urmă, băi, e foarte trist să știi, să zici doar o propoziție, știi? Mă rog, lasă-i, dă-i naiba. Asta vreau să vă sfătuiesc și pe voi. Dacă cineva nu vă aprobă sau, nu știu, nu vrea să fie cu voi, nu vă mai irosiți energia. Energia e prețioasă, frate. Fa altceva cu energia aia, v-am spus, o activitate utilă. Bun, deci vă mulțumesc din suflet pentru vizionare. Noi ne revedem data viitoare, când Dumnezeu mai fi și aia. Dar glumesc, o să încerc să postez regulat, cum v-am spus. Uite, acum n-am mai apărut aici după 50 de ani, știți? Adică vreau să vă spun că acum n-am mai postat după 50 de ani, am postat oarecum imediat, relativ imediat. Anyway, pe data viitoare, v-am pupat!